Suntem bombele NATO. Eu sunt bomba nucleară. Cea mai nucleară. Dar nu sunt bombe la mișto. Noi suntem bombele NATO. Pom, după pom, cea mai nucleară. Dar păcile nu lași ca să mănânc. El e primul om care îți face. Salut! De la Melu! Vai grasule! Cată rebelion! De ce-mi faci amare zilele? În tine să n-am încredere. Ierule, nu te ajută-mă că nu mai știu. Meșa! Să moară mamaia! Ierule! Băcine, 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 nu lași ca să moară. Pentru mama mea! Până nu vor la cucu! El e primul om care îți face roșii de doboară. Că un om cu sufletul curat greu să mai găsește. Și nu mai știi care este piese sufletește. Cine nu lași ca să moară. Ia ușor așa. El e primul om care îți face roșii de doboară. Că un om cu sufletul curat greu să mai găsește. Și nu mai știi care este piese sufletește. Dă muncă tu? Bravo, Inei! Salut pentru Mielu! Ok. Salut! Hai că mai ai o oră. Mai ai o oră. 2 ore. Cine a dat cu sapatat? Salut, bagă grasele acum! Așa grasă! Eu sunt bomba nucleară.
Da, mă, tasele! Lăutar! Hai cea mai mare brigadă! Cea mai mare brigadă! Gata! Gata, gata! Hai să pătălui jumătate! Hai cu tale! Bagă și cu aia câtul, bă! Dai, bă! Bagă grasului! System! Reggae! Bă, mă, mai... Pune-a scoata, prietene! Era pus cu ciumantul, să fim în Europa. Era pus cu ciumantul, la Luca de la Mări. Da, stai maneavă! Sim, mă, dar mă zic ce da. Vei, la asta, da, pe mă. Ia-l băi grasule! Eu sunt dona nucleară! Ia, mă! Ia, ei! Eu cea mai adrăcu fiară! Cu ce lei? Cine mă supără mare! Ești cu toată camera! Popcorn după foc și-al marșesc pe primul loc! Da-da-da-da-da-da! Popcorn după foc și-al marșesc pe primul loc! Da-da-da-da-da-da! Bagă grasul! Uite ce? Să fie! Put pământ! Pentru Alexandra, lumea nouă! O bucată bună! Sort! Doi 12. Abia te Cât 12? 12. O femeie, bă. O sau două, cât ai, bă? Două. Mă, dar și care-i trei? Nu te drept. La viața mea. Grasule, ăla să întinde eu. Grasul întinde un pic de el. Ia lasă-te pe el, bă, lasă-te pe el. Îl sparge. Ia bă! Îl sparge, mă? Da drumul la microfon și facem un duet. Ia! Solo. Solo! Ia, bă, la ce să cânt? Ia, bă, dacă ia pe drum. Hai, lasă-te pe el, Special pentru Alin! Stă-te-mă și când ai luat Alin. Ai toate. Putele! Ești în copilă? Dar poate aveți că poate. Nu trebuie, mă, că te masă de mea. Dai, mă, ia că-i cazăm. Nu te amorțezi, te vezi. Zăcine-mă, zăcine-mă. Zăcine-mă, zăcine-mă.